Astăzi, nu mă înțeleseți. Poate vedeți voi. Hai să vedem. Da. Stai că... Na. Uitează. Și uitați, skin-ul este foarte frumos. Știu că, dar poate voi se pare urât. Dar de la servată l-am luat. M-am zis atunci. Am uitat cum le chema. Cred că de aici l-am luat, stai să caut. Da, de aici. Că mai am încă o roată aici. Și cred că de aici nimic am luat, dar nimic. Și hai să vedem, să băgăm și noi în mes. Ia, vedem aici. Mai bravo, meș. Nu să spart telefonul. Uite așa. Au zis să punem și-o pe aia jos. Ia uite. M-am văzut. Am văzut. Stai. Ai, mă, dar să punem acolo. Așa. Bravo! Mersi! Are pumnul. Dacă nu am pumnul. El. Nu-l cunosc. Nu știu dacă cunosc sau dacă nu. Cred că... Nu cred că... Vai de capul. Și voi nu. Am pierdut. Am revenit. Să vedem și mai la roată. Hai că ne las. Am revenit. Dacă încă dau și mai urât cu seara să se sună. Era un ținut. Aș vrea să bag vlog de legendary, dar nu-l bag. Pentru că, ia uite! Vedeți? Vreau să le păstrez. Și o să mai filmez. Așa că, la revedere! Pa, pa!